Cum se vede, suntem o minoritate, consilierii din opoziție n-au binevoit ca să fie prezenți în seara asta. Și aș vrea ca doamna secretar să facă mențiune și să vadă. Deci au fost convocați conform dispoziției primarului numărul 161 din 30.05.2022. 14 consilieri, din care prezenți sunt 7. Lipsesc consilierii Ciuraru Monica Ștefania, Pleghe de Angelica, Mărcuș Șerban Adrian, Alexov George Carol, Voidov Vladimir, Urban Anton și Benchea Francesc. Deci ședința nu este statutară, nu își poate începe lucrările. Și dacă tot suntem la un eșec, ca să spun așa, aș vrea să vă spun că și de data de 25.05, când ne-am adunat și a fost invocat ordinul 4, ordonanța 4 din 2021, în care ședința n-ar fi fost viabilă pentru că n-am respectat această ordonanță. Eu aș vrea să spun că ordonanța 4 din 2021 prevede modificarea și completarea codului administrativ. Face referire la instituția prefectului. N-are nicio legătură cu Consiliul Local Cleja. Iar de asemenea... Nici cu ordinea de zi. Deci, ceea ce invocă acest domn consilier George Carol este în afara subiectului, în afara de orice. Nici nu pot să-mi dau seama cum gândesc, dar acolo și am cadrul consilier în opoziție. Mai sunt și care ar trebui să priceapă după atâta timp și să știe să citească un articol și să vadă că acel articol, ca să ei împreună să se consulte, că acel articol nu are legătură cu are legătură cu numirea prefectului? Nu, are legătură cu numirea prefectului, nici de cum cu Consiliul Local. De asemenea, articolul 135, tot din partea din codul administrativ, specifică clar că la începerea ședinței nu este obligatorie prezentarea raportului procesului verbal din ședința anterioară. Deci raportul poate fi prezentat și după o ședință ulterioară. Acum, data trecută am depus un proiect de hotărâre privind aprobarea solicitării unei scrisori de garanție bancare de bună execuție pentru garantarea investiției asumate în cuantum de 3% din valoarea totală a investiției pentru contractul pentru realizarea lucrărilor aferente investiției, realizare și dezvoltarea sistemului de distribuție gaze naturale în localitatea Valea Mică, aparținătoare Comunei Cleja de sub Bacău. Aș vrea să discutăm pe marginea acestui proiect, pentru că au apărut tot la fel pe Facebook, că noi am votat, noi n-am votat, noi nu știu ce. Și aș vrea să discutăm, să lămurim acest lucru, pentru ca să fie valabil, să fie clar pentru toată lumea, pentru că să știe populația. Doamna Cristina, dacă puteți să ne... În ședința anterioară au spus că proiectele de hotărâre pe care le-am propus spre aprobare în data de 25, sunt aceleași cu proiectul de hotărâre din data de 24-a. Aș vrea să rog pe doamna secretară să afișeze hotărârea din 24-a 2022, care, uitați ce prevede, aprobarea cererii de finanțare și a devizului general estimativ a obiectivului de investiție, extinderea sistemului de distribuție gaze naturale în satele Somușca și Valea Mică. Dacă derulăm, deci am depus proiectul Valea Mică și Somnușca, uitați cererea de finanțare, da? Mai jos, valoarea, ne putem uita și la valoare sus, că un pic mai sus, este o valoare estimativă de 1.737.717,58 lei, din care finanțabil, conform standardului de cost, 1.462.395,05. Se referă la o extindere de rețea în Somușca și Valea Mică. Putem vedea și mai jos, doamna secretar, vă rog, o dacă așa. Uitați mai jos, mai jos, cererea de finanțare și uitați devizul. Da? Ne ducem jos și vedem devizul. Uitați ce deviz este și ce valori sunt. Asta este Valea Mică și Somușca. Acum,
Haideți să vedem un pic proiectele de hotărâri pe care noi am venit pe data de 25-a ca să le aprobați dumneavoastră. Proiectul de hotărâre privind aprobarea contractului de finanțare, contractului. Dacă vreți să deschideți a doua. Proiectul, nu? Da. Da. Deci, după toate demersurile cu Delgazu, Delgazu ne-a transmis contractul pentru realizarea lucrărilor aferente investiției, realizare și dezvoltare sistem de distribuție gaze naturale în localitatea Valea Mică, aparținătoare cu județul Bacău. Anterior, am aprobat un acord de principiu. Delgazu ne-a comunicat clar că, după aprobarea acordului de principiu, se va transmite contractul de finanțare. Contractul de finanțare a fost pus la materialul ședinței, la materialul proiectului, dacă derulăm un pic. Da, și o să explicăm și cu lista de investiții ce este. Uitați, este același cu 24-a? Nu. Acesta este contractul cu Delgazu pentru, dacă dăm un pic mai jos, uitați, pentru un pic, 2178 de metri în Valea Mică. Este diferit. Noi în Valea Mică nu avem licență. Cu acest contract obținem licență. Și tot în acest contract, la articolul 421, îmi spune valoarea pe care trebuie să, cu care trebuie să particip eu, 151.631 lei fără TVA. Și tot în cadrul contractului spune, în termen de 5 zile de la data semnării prezentului contract, solicitantul va prezenta concesionarului o scrisoare de garanție bancară de bună execuție pentru garantarea investițiilor asumate în cuantum de 3% din valoarea totală a investiției. Urmare acestui articol, am întocmit un alt proiect de hotărâre ca să aprobați eliberarea, contractarea unui scrisor de garanție bancară. Dacă vreți să deschidem. A, și că tot întreba domnul când se realizează, este graficul Gantt, dacă vreți să dați, uitați, acesta este graficul Gantt și îți spune așa, în 2 luni de zile se va face proiectarea, în următoarele 2 luni de zile se va, în primele 2 luni, organizarea procedurilor de achiziție a serviciilor de proiectare, următoarele 2 luni se va face proiectarea, a treia lună și următoarele 4 luni, execuția contractului. Deci anul ăsta nu ne-am putut, trebuie să avem gaza anul ăsta. Ar trebui să, da, să derulăm. Acum, dacă s-ar mișca lucrurile. Dacă am avea aprobare, pentru că după ce avem aprobarea, noi deja am discutat la o bancă comercială, ne-a dat o ofertă de preț pentru scrisoarea de garanție bancară de 3% și durează, după ce îi trimitem proiectul de hotărâre cu scrisoarea, hotărârea cu scrisoarea de garanție bancară, dacă vreți să rulați celălalt proiect de hotărâre, după aceea ne eliberează scrisoarea de garanție bancară, o transmitem la Delgaz, se semnează contractul și putem porni la organizarea procedurilor de licitație. Acesta este al doilea proiect prin care am solicitat, am propus solicitarea unei scrisori de garanție bancară de bună execuție pentru garantarea investițiilor asumate în cuantum de 3% din valoarea totală a investiției. Este exact ceea ce vă povesteam. Costul acestei scrisori de garanție este un 4% la suma de 16.100,43 de lei. Adică în jur de 670 trebuie să plătim și un comision de analiză de 400 de lei. Aș vrea să... Și un pic, dacă vreți noi să mă zic să termin, a apărut și în spațiu public, la fel, că este minciună, că suntem mincinoși. Nu suntem mincinoși. Dumneavoastră ați aprobat și materialele astea vi le-am transmis pe data de 23.05. Este diferit de 24.2022. Sunt două investiții total diferite. Una este Valea Mică, cealaltă e Valea Mică și Sămușca extinde. Domnul primar, cum vedeți deblocarea situației? După această ședință, vreau ca și mâine să încercăm să facem o ședință, tot la fel, o extraordinară de îndată. Dacă domnii consilieri nu o să vină, o să încercăm să mergem în instanță. Sigur, lucrurile vor mai dura, dar totodată eu aș vrea să vin cu niște clarificări. Știți de zgomotul care este în permanență la noi aici în Consiliul Local și nu se poate vorbi
numai domnul Alexov și vorbește, dar numai el știe ce vorbește, că practic nimeni nu înțelege ce vrea să vorbească în afara legii, de fiecare dată vorbește. Încă o dată nu știm și nu, nici nu vrea să asculte și ei iau hotărârile ca atare. Aș vrea să lămuresc, pentru că este un pic de liniște, putem, aș vrea să le transmit cetățenilor și tuturor care ne ascultă. Când ei spun că dumneavoastră, ca și consilier, nu interveniți și nu faceți modificări și vreau să vă spun că dumneavoastră, ca și consilier, practic aprobați oportunitatea și necesitatea unui proiect. Partea tehnică, vedeți dumneavoastră cum proiect, acest proiect vine de 3 ani. Sunt foarte multe documente de făcut. Acum, oportunitatea și necesitatea stabiliți dumneavoastră, iar partea tehnică și partea legislativă lucrăm noi în cadrul primăriei. Eu nu spun că nu se pot face modificări și amendamente asupra unui proiect, dar amendamente spre o îmbunătățire a unui proiect. Nu poate nimeni să vină că un proiect este prost sau e bun. Noi, toate proiectele acestea merg la prefectură, unde este un compartiment specializat și avizează aceste proiecte. Atât timp cât vine un proiect, proiectul vine avizat de la prefectură cu ștampila de legalitate, noi nu putem spune că e prost. Și el intră în circuitul nostru și mergem în continuare pentru a accesa aceste proiecte. Avem foarte, foarte, foarte multe proiecte. Într-adevăr, este deranjant pentru dumneavoastră ca să vă chemăm de alte ori, dar numărul de proiecte este foarte mare, pentru că și toată lumea care zice că de ce n-am început, de ce n-am început. Proiectele durează de la nașterea proiectului și până la implementare și obținerea autorizației, tot felul de hârtii. Sigur că durează și cetățenii trebuie să aibă răbdare. Vom face drumurile. Avem două proiecte pe drumuri care, dacă toți suntem aici, putem discuta. Acum scoatem la licitații cele, avem în jur de 4 km de drum care scoatem, cât de curând vom scoate la licitații. Pe Anghel Salini avem iarăși în jur de 4 km de drum. Vor intra și ele la finanțare. Aici cu sala de sport suntem tot la licitație, suntem în fază de licitație, și la evaluarea tehnică, de licitat s-a licitat deja, vom face. Ce mai avem? Școlile? Agenția Fondului de Mediu este depusă de anul trecut. Școala numărul 2 este depusă pe PNRR. Școala Somușca am depus-o pe PNRR. Primăria așteaptă, am proiectele de hotărâre pregătite, le aducem în ședința ordinară ca să predăm amplasamentul. După aia continui, că dacă sunt așa multe... Dar acum vreau ca să lămurim. Nu are cum să greșim proiectul de hotărâre, pentru că banca îmi dă un anumit model de hotărâre. Spune, așa trebuie să vii. Se aprobă. Ghidul solicitantului de la PNRR îmi dă un anumit model de hotărâre. Și ați văzut și cele de finanțare. Sunt modelele lor, pe mine nu mă primește cu alt proiect, cu alt model, decât ceea ce vor ei. Nu inventăm proiecte de hotărâre, nu inventăm articole. Ele mi se cer. De asta nu poate să spună cineva că e proiect prost sau bun. Nu, el conține toate datele și toată legislația care este necesară pentru implementarea acestui proiect. Iar proiectele, să știți, sunt pe faze. Deci de când se naște ideea de proiect și până la implementare, sunt foarte multe hotărâri, proiecte de hotărâri. Vă dau un exemplu la sala de sport. Faptul că s-a achiziționat bucățica aia de teren, că nu îndeplineam coeficienții urbanistici, nu îndeplineam și ne mai trebuia o bucățică de teren. Avem 7 hotărâri până am obținut acceptul Companiei Naționale de Investiții să finanțeze această sală de sport, noi am emis 7 hotărâri de consiliu. Și sunt cerute de ei, nu de noi. Sunt 7 proiecte, înseamnă 7 ședințe, dar nu înseamnă numai din fiecare ședință. Ele urmează trimis la Compania Națională de Investiții,
vine înapoi, acolo stă și un dosar, trebuie să dai un telefon, trebuie să verifici, să mai... Deci nu este simplu și cu gazul ăsta, cât m-am implicat, e vorba de directorul de la Târgu Mureș, acolo dosarele stau și ele, dar nu vine nimeni, nu te așteaptă că e cleja acolo așa. Cineva trebuie să deselenească acolo așa, trebuie să intervin, să vezi, domne, ce se întâmplă, mai are nevoie de o virgulă, trimite-mi înapoi, mai pun o virgulă, iarăși, adică lucrurile nu sunt atât de simple și din cauza asta poate ieși și eu din când în când și mă manifest în felul meu de a manifesta, că știu că de 3 ani suntem cu acest proiect în care au fost 3 schimbări legislative de când a venit acest proiect și acum, în loc să mergem și frumos, până la urmă, politica e politică, dar haideți să trecem, eu asta aș vrea și le spun la toți, ce pentru comunitate, pentru că și noi și ei și toată lumea am promis cetățenilor să facem, să venim în întâmpinare cu, pentru nevoile lor, să acoperim nevoile. Și altfel nu putem ajunge să ne facem cum cineva spunea din cadrul nostru, e sat european. Păi sat european nu poți fi dacă nu ai utilități, dacă nu ai proiecte și totdeauna să lucrezi pentru un beneficiu cetățeanului. Iar a venit acest domn Mărcuș cu 2 proiecte. A venit cu pompieri, cu mașina de pompieri și în momentul când vii să soliciți și să faci un proiect, trebuie să vii, în primul rând, impactul bugetar care îți aduce asupra ta. Eu zic, trebuie să vedem oportunitățile, necesitățile noastre. Haideți să facem drumuri, haideți să facem gaz, haideți să facem școlile să arate bine, haideți să vedem tot ce e de făcut, după care facem și pompieri aici. Pentru că ce se întâmplă? Ei nu știu și el aruncă așa ca o boală așa ca să faci un proiect, dar el nu știe ce presupune. Am vorbit la pompieri. Păi nu, acolo trebuie să faci 3 schimburi, trebuie 3 oameni, înseamnă trebuie să ai un compartiment, deci să ai spațiu cu care să dotezi, trebuie să fie dotare, trebuie să fie autorizat și ăștia nu te autorizează dacă nu ai la dispoziție toate ce prevede legea. Și asta ar însemna ca noi să terminăm tot bugetul nostru și poate nici nu ne ajunge bugetul ca să ai o mașină de pompieri și... În loc să facem alte lucruri, sigur că e necesar, eu nu spun, dar stabilim prioritățile, de asta suntem aici așa. Cred că este mai important, adică stabilim prioritățile, asta vreau să vă spun. Și eu zic că ei o să trebuiască să înțeleagă, că trebuie să lucrăm pentru comunitate și să lăsăm ambițiile politice, pentru că mai avem 2 ani, în 2 ani multe lucruri se pot face. Sau 2 ani și ceva, cred. Da. Domnul Toma, dacă îmi dați voi aici, am discutat cu domnul viceprimar în săptămâna trecută, da, referitor la acest serviciu de pompieri și la necesitatea achiziționării unei mașini, unei auto speciale, și ar exista posibilitatea să facem un ADI, o asociație cu o altă comună. Ne uităm la o comună din vecini, vedem care, putem face o asociație și să cumpărăm împreună și să finanțăm serviciul voluntar pentru situații de urgență împreună. Există posibilitatea aceasta. Dacă singura comună cu care am putea face acest ADI ar fi Faraoane. Da. Dacă ar fi interesat Faraoane. Da, a zis că merg sau... O să mergem, dar mergem să discutăm. Toată lumea o duce greu cu banii. Putem identifica și o măsură de finanțare pentru auto specială, fiind două comune, putem accesa. Să reușim să facem, sigur, toți suntem de acord. Iar o mai vin cu un proiect cu... Montare GPS. Bine, dar să haideți să lămurim dumneavoastră când vin cu un proiect, ei vin cu ideea, spune da, dar nu trebuie să vin cu hârtii și cu prevedere legală. Da? Cine îmi dă voie să fac asta? Cât costă asta? Este necesar? Este oportun? Cât mă ajunge pe mine derularea acestui, montarea GPS-urilor pe mașini? Dumneavoastră au cerut printr-o hârtie să le dăm copii după foile de parcurs din 2016. Ca să montez un GPS pe mașină, să monitorizezi mașina, nu-ți trebuie consumul mașinii. Nu-ți trebuie consumul de benzină sau de motorină. Îți trebuie doar să ai bani să plătești acel tarif. Este 50 de euro pe un autoturism și 100 de euro pentru 149 de euro 149. Pentru mașini mari. În condițiile în care noi avem un plin 2 pe mașină, care înseamnă 8 milioane, 10 milioane, să spunem, pe o mașină. Și mai dau
și 100 de euro pentru mașină, ca să, pentru ce? Și mă angajez și un om care să monitorizeze activitatea asta. Adică ăsta e nivelul lor de înțelegere administrativ. Nu, dar dacă consiliul local dorește să poate, sigur, poate pune GPS pe fiecare mașină, nu este nicio problemă. Nu este nicio problemă. Problema că plătim această taxă, asta este, dacă vor, pentru că oricum mașinile, să știți că noi avem consum mic, la noi mașinile se alimentează cu puțin, nu se alimentează cu mult, cel mai mult se alimentează cele care lucrează, multe excavatorul, autobasonata, și nu întotdeauna, avem lună în care avem motorină achiziționată de 3.800 de lei, da? În condițiile în care o lună de vară plină este 8.000 de lei. Da? Pe toată luna și pe toate mașinile și pe cositor și pe... Nu avem cheltuieli foarte mari cu combustibilul. Nu avem. Deci nu se poate spune că avem cheltuieli. Putem lua bugetele la celelalte comune, putem lua conturile de execuție la comune care sunt de gradul, de nivelul nostru. Să vedeți ce cheltuieli au pe combustibil și ce cheltuieli avem noi. La noi totul să ține evidență, să facă de parcurs, să face pe azi, nu se irosește nimic. Da. Alte discuții, dacă da, aveți cineva are ceva de... Legat de punerea jurământului al domnului Demșa Ionuț Valeriu, vă fac cunoscut că are obligația să depună jurământul în termen de 15 zile de la comunicarea încheierii. I-am comunicat pe 18.05, pe 2 iunie ar fi termenul maxim de a depune jurământul. Consiliul local nu poate obstrucționa depunerea jurământului. Dar eu aș avea o întrebare. De ce, dacă este validat de tribunal, de ce nu poate să depună jurământul? Numai decât trebuie aprobarea consiliului local? Nu trebuie aprobare, trebuie să fie ședința statutară. Bun, și atunci facem ședința ordinară care o facem acum la prima ședință, scurt. Puteți face chiar pe întâi, ca să nu mai amânăm așa. Dar mai... poți să fie ordinară pe întâi. Trebuie 7 zile. Trebuie să convoc cu 7 zile înainte ca să... Bun, facem cu 7 zile și să nu mai amânăm. Deja iese din termenul ăla. De 15 zile. Și ordinară am avut pe data de 10 noi anul ăsta. Dacă judecătorii nu poate da o derogare de 15 zile din cauza motivului. Se poate da o derogare. Dar de totuși nu este un termen de decădere. Da. Să vedem dacă... Dacă sunt de acord. Da. Noi oricum facem cunoscut și prefectului și la instanță. Da. Da. Deci, noi de asta și vrem ca și mâine să avem o ședință și între la ciure dumneavoastră. Tot dacă vreți la 12, la 1, la 2, dacă nu lucrați, mâine nu se lucrează. Tot așa, da? Da. Deci, mâine, ca să fie ca ultima dată și după aceea mergem în instanță. Eu zic că n-am niciun rost, domnule, atâta timp cât Clej are gaz, Mușca are gaz, de ce să n-aibă și Valea Mică? Este normal, cum una Clejă, nu? Și mai ales că oamenii, înainte de a face acel proiect pentru gaz, metan, apă și tot ce s-a făcut în comun, oamenii au mers pe teren. Și au obținut niște semnături, că vrem gaz, vrem apă și așa mai departe. Iar avem acum noi până în piedică. Dar noi avem proiecte, avem avizii, avem de la fiecare cetățean, avem deja cerințe, cereri făcute de cetățeni, avem. Singura situație este problema aici, să vină și să spună da. Din păcate, legiuitorul a spus ca reprezentanțul comunității, reprezentanții comunității să fie consilierii pe care îi reprezintă. Și iată vin consilierii care sunt reprezentanții. Acum ne temem de alt lucru. Am rugat-o doamna secretară să scrie la fiecare proiect de hotărâre cine aprobă și cine nu. În condițiile în care nu vom implementa gazul la Valea Mică, în cazul unui control de la curții de conturi, ne-am făcut cheltuieli, ne va imputa și atunci nu vom lua noi asupra noastră, ci cei din cauza cărora nu s-a implementat proiectul. Noi am avut aprobarea dumneavoastră ca să facem cheltuieli, da? Am făcut cheltuieli. Noi ne-am dus treaba la capăt, am depus. Delgazul mi-a trimis contract de finanțare și eu nu reușesc să semnez ca să-l trimit. Și sigur că cineva plătește. Dar deja aveți un acord de principiu din partea Consiliului. Am acordul lor de principiu, dar nu pot semna contractul până nu este aprobat în Consiliul Local. Să mergem ca... Semnează domnul primar contractul, dar îmi trebuie scrisoarea de garanție bancară semnată. Iar acordul, când a fost acordul, s-a numit extindere rețea în Valea Mică, dar acum Delgazul a spus că ei merg pe același principiu și la toate obiectivele de investiții
spun realizare și dezvoltare rețea de gaze naturale. Și atunci am modificat și noi lista de investiții. În loc de extinție, i-am pus realizare și dezvoltare. Explicația de ce a apărut și lista de investiții modificată. Care este termenul limită până la care del gaz grid așteaptă răspunsul primăriei Cleja și local? Un termen de 30 de zile maxim, asta în cazul în care se schimbă legislația. Dacă se schimbă legislația, deci toată munca o luăm de la capăt. Și solicitarea pe ce dată a fost? Pe 17, uitați. Deci ar fi 16 iunie. Da, dacă nu se schimbă legislația până atunci. Deci, dacă până atunci convocați o ședință ordinară... El nu spune 30 de zile. El nu spune 30 de zile. Zic nu, eu că termenul normal ar fi de 30 zile, dar el nu spune 30 de zile. Nu, acum problema este că... Sigur, nu. Problema este că e un contract. Ei ne-au trimis un draft de contract. Care trebuie să-l semnă? Că-i mâine, că-i poi mâine. Dar problema noastră, interesul este să nu venim de 100 de ori pentru semnarea un contract. Dacă stau 30 de zile ca să se ieși cu fiecare investiții putem să venim de atâtea ori, când știe toată lumea că acest proiect trebuie să treacă. Mai degrabă câștigăm timp la licitație decât să stau 30 de zile ca să semnăm un contract. Adică noi stăm aici să semnăm un contract și punem câte termen. Nici deci nu trebuie pus, domnule, ai venit cu gazul, ai semnat. Vedeți, ne adunăm pentru un singur... Proiect venim și noi. Și la ședințele extraordinare? La orice, la orice ședință de Consiliu, cel care are serviciu este învoit prin lege. Este dat. Iar faptul că ei astăzi au venit cu tot felul de motive, nu se iau în cap. Adică nu au dovezi. Consilierii locali, județeni și delegatul sătesc, care participă la ședințele de Consiliu local, respectiv județean, deci nu menționează ce fel de ședință, organizate în timpul programului de lucru, se consideră învoiți de drept, fără a le fi afectat salariul și celelalte drepturi ce le revin potrivit legii de la locul de muncă. Deci, aici suntem. Putem, cred că putem să închidem. Sigur, discuții putem avea până mâine dimineață interminabile. Pentru mine totul este efectul care este rezultatul, nu și nu discuția. Rezultatul ar fi, votăm, mergem mai departe. Nu votăm, discutăm. Iar la articolul... La articolul 137 din Codul Administrativ spune că prezența consilierilor locali la ședință este obligatorie, cu excepția cazului în care aceștia absentează motivat. Nimeni nu ne-a adus niciun document justificativ. Absența este considerată motivată dacă se face dovadă că acesta a intervenit din cauza unei boli, unei deplasări în străinătate, unor evenimente de forță majoră în cazul decesului, ori alte situații prevăzute în regulamentul de organizare și funcționare. Deci ei trebuie să facă dovadă. Un consilier care nu dă nume, astăzi l-am văzut lucra la reparația unui gard. Deci eu personal am fost și l-am văzut în jurul orei 2:30. Nu s-a îmbolnăvit niciunul peste noapte. Acum, ca să... Nu-i prima dată. Nu-i prima dată și am ales să avem programare la stomatolog. Da. No, problema este că va trebui să facem lumină și cu aceste absențe. Spuneați că putem avea gaz anul ăsta, dar nu putem avea gaz, pentru că din momentul semnării contractului după licitare mai durează un an de zile. Deci, în cel mai bun caz, nu, este la fiecare obiectiv de investiție. Dar scrie în proiect. Da, dar la fiecare obiectiv de investiție există un grafic an. Tu ai 2 luni pentru licitație, dar poți să o termini într-o lună, da? Ai 2 luni pentru proiectare, poți să termini 30 de zile, da? Și după aceea am 3 luni pentru execuție. Să punem în calcul că este vorba de 2687 de metri liniari. Un constructor bazat termină 2687 metri liniari în mai puțin de o lună. Da, dar sunt 7 pași și asta mai are 6 luni. Da, ăsta este un grafic estimativ. Dar tu cu cât te miști mai repede, cu atât ajungi mai repede la final.
Nu este obligatoriu dacă 12 luni, 12 luni, nu. Banii sunt în momentul când acesta este un grafic estimat. Dacă te miști mai repede și ție avizi acolo, se face proiectul așa, tu te miști mai repede. Gazul de la Cleja, cei 16 km care s-au făcut, a fost o estimare pentru 18 luni. Să știți că s-a terminat în 7 luni. Și au fost 16 km. Da. Deci există șanse ca iarna să aibă gaz? Pe proiectul ăsta? Haideți să se există șanse, nu? Da. Deci aia e durata maximă, 12 luni. Da, este durata maximă. Dacă eu vouă spun 12 luni, nu mă încadrez, mi se anulează contractul și mi se anulează tot. Mai există posibilitatea prelungirii, prin act adițional, prelungirii motivate. Dacă ai intervenit problema poate să intervină o surpare de teren, da? Se așteaptă să faci dispoziție de șantier. Acela este un timp pe care eu îl prelungesc la acele 12 luni. Dispoziția de șantier, dar nu e cazul, nu e cazul. Poate nu o să fie cazul, nu te spune ce o să fie. Dau un exemplu cum se poate prelungi. Deci sunt situații fortuite, da. Caz fortuit, dar nu. Deci mai cumpărăm lemne sau nu mai cumpărăm lemne? Nu, eu vă spun, eu vă garantez că facem gazul să fie aprobat, numai cu, să treacă cu hotărârea asta și în rest nu știu, mai avem o hotărâre până semnăm contractul, deci, unde se putem lucrarea. Cu ocazia asta, se pot vedea și domnul consilier, etapele. Deci, se aprobă, se scoate la licitație, vine cu un proiect, se aprobă indicatorii tehnici cu economice a investiției, după întocmirea proiectului. După aprobarea indicatorilor tehnico-economice a investiției, vine executantul. Da? Licitația pentru lucrări, dar noi vrem să facem proiectare și execuție ca să mergem mai repede și propunem proiectare și execuție datorită faptului că EON-ul supraveghează, Delgazul supraveghează lucrările. Da? Și atunci nu vom avea noi foarte multe bătăi de cap referitoare la calitatea lucrărilor. Este Delgazul care el vine și controlează. Și se poate, eu zic că merge repede. Deci încă două, trei hotărâri și... După ce se termină execuția, se face recepția lucrărilor și final de finanțare. Deci o să mai fie aici, mai sunt trei face o ședință de urgență, așa ca să... Într-un curs vorbim și cu lucrurile foarte. Da, și asta e urgență, toate sunt urgență, dar să vină și diferențe. Hai găsiți o modalitate, domnule. Uite, facem proiecte pe data de două, domnule. Uite, ultimul termen e data de două, nu? Când e? Da, haideți să-i adunăm. Haideți să vină cineva de la EU, un singur, să vină să fim opt. Deci mâine facem. Da, așa se poate face acea invitație, exact ca să vină personal, să vină toată lumea la ședință. Da, am făcut personal. Dar personal le facem de toate. Și acum personal. Unul singur trebuie să vină, atâta. Din noi suntem șapte și nu avem nevoie de unul ca să fim opt. Cu ori putem să ținem ședință. Adică eu nu vreau să le iau apărarea, dar eu nici nu am primit invitația, am fost anunțat pe altă cale și după aia am întrebat pe doamna secretar. A fost anunțat de cineva care nu e prezent, am înțeles. Da, și mi-a spus că va fi azi. Au primit invitația. Da, noi am trimis la toată lumea. Aseară, am trimis la toată lumea. Nu, dar lumea... Excepție. Nu, i-am trimis dimineață, că excepție domnului. Da. Vă rog să nu mai uitați. Da, bine. Da. Mai sunt discuții, mai... Vă mulțumim frumos.